iarăși upgrade vizual setup-ului meu. Îi schimb carcasa în una mai mare decât asta, pentru că aici totul este foarte compact și nu mai îmi place și așa este mai ok să-i fac un airflow mai bun. Am de această dată o carcasă Radiant de tip mesh, cu mesh, care este foarte bună pentru aerisire, în componență cu cele 3 ventilatoare de aici și cu unul nou. Adică un set de 3 ventilatoare și hai să începem treaba că e mult de muncă. Cam așa arată carcasa comparativ cu cea veche. Diferențe sunt extrem de mari, ceea ce este de bine și să continuăm. În interiorul noii carcase mai găsim acest bag micuț, mufele care trebuie conectate pe placa de bază. Aici avem loc de alte ventilatoare, aici și aici 3 și sus cel mai probabil. Avem mesh-ul magnetic aici, foarte bine și deja îmi place cum arată treaba. Acum voi începe să demontez toate componentele din carcasa veche, să le curăț, poate schimb și pasta termo la procesor și apoi revin cu montarea în noua carcasă. Și am început cu placa video și continuăm cu coolerul, sursa, placa de bază și așa mai departe. Avem aici ranii. Cam asta e pe placa de bază și procesor și radiator. Încep curățarea și la fiecare componentă în parte o soră direct curată și apoi la montat. Cam așa arată placa de bază curată, procesorul, coolerul cu radiator. Acum mă voi duce să pun pasta termo și continui. Cam așa arată și ventilatoarele curate. Am luat carcasa nouă, punem placa video, ventilatoarele de la Achiris. 2 aici și 1 aici și continuăm cu cele din față și cu restul. Cam așa arată ventilatoarele de la Segotep într-un set de 3 cu tot cu un fan hub și cu telecomandă surprinzător. Cam așa arată PC-ul la momentul actual. Mai am de lucrat în spate la cable management și să văd ce iasă. Da, i-am pus și un speaker acolo. Ce să-i facem? Continuăm. Cam așa arată setup-ul final, PC-ul și înăuntru și pe din afară. Are o tonă de moduri de iluminare. Folosesc și softul de la Gigabyte RGB Fusion și dau sync de acolo. Și da, dacă ți-a plăcut, nu uita să-mi lași un like și un follow. Eu am fost X.